bună dimineața, fraților. Au păsările. Nu mai cântă. Hai că bună dimineața. E 4:30 la mine. Dacă bine rețin. 4:33. Mergem la treabă. Am o cursă scurtă. Unde am lăsat mașina? Aici. Am o cursă scurtă de Târgu Mureș, satul mare Târgu Mureș. Mergem pe drumul de Cluj, cum ar veni. Opa, așa, am aici un mic bagaj pe care trebuie să-l las la cineva în Cluj. Pe când ne întorc, după când mă întorc, respectiv la sora mea, la Cluj. Bă, ăsta e transpirat pe dinăuntru. Și da, mergem la Târgu Mureș, mergem pe la Cluj. Cluj, mă rog, Zalău, Cluj, Turda și Târgu Mureș. Dă muzica asta încet. Ne luăm copyright. Bun. Da. Telefon aici, încărcător aici, portofel aici. Opa, așa. Da, fraților, sunt în mașină, aștept să se încălzească un pic motorul. Îi dau cheie, ne vedem direct din dubă. Iată-ne și la mașină. Bun. Toate sunt aici. Să vedem CMR-ul. Da. Să îl lăsăm aici așa. Băi, pe dimineața. Adică e prea dimineață. E prea dimineață pentru perioada asta de pandemie. Dar stați să-mi reglez aici un pic scaunul. Să-l dau înapoi pe chilele mele. Revin imediat. Așa, să mi le reglez toate astea aici. Da, cum spuneam, aici Milka. Da, rămâne aici. Ochelarii de soare aici sus, masca aici, mânușa aici. Bun. Portofel aici. Acum încărc. Nu-i mașina mea, mașina mea e asta de aici de lângă, a mea, pe care lucrez eu. Unde e? USB aici. Așa. Eu pe aia de acolo lucrez, dar aia mea cu prelată o să vă filmez și pe asta pe din afară. Totuși printerul e, dar un pic mai nou. Nu am greutate. Media, ce vorbi, navi. La Bluetooth device, arătează sau e cu cred că e Orange-ul ăsta, e bun. Radio, bun. E cu ok. Ce am vrut să zic? Aia mea pleacă în Ungaria în cursă, frate meu, și n-am greutate, n-am numai 2 paleți și n-avea rost să o iau. Bun, am aranjat tot. Poți dau scaunul un pic, e ok. Așa, super, bun.
un pic mai în față scaunul, că scurt de picioare. Scurt de picioare. Bun. Dăm încet și cu grijă cu spatele. Da, să șterg un pic oglinzile astea, da? Este loc. Așa, încet dăm aici. Totdeauna cu geamurile jos. Că dacă agățăm ceva, să știm. Adică să știm. Să nu neapărat să știm, dar să auzim, Doamne fer, dacă agățăm ceva. Nu știu cât se vede. Unde mă pot băga aici? Ia, aici undeva este locul ăla. Neața bună! Toate bune? Toate. Am venit, plec la Târgu Mureș. Bine. Numai bine. Vezi că am închis porta. Da, o deschid eu, nu-i bai, și o închid eu înapoi. Așa. Nenea paznicul. Atunci dacă închis poarta înseamnă că va trebui să o deschid eu din nou. Că nu era, adică era pe aici pe-n curte și era închisă poarta. O deschid și revin îndată. Ok, am revenit înapoi în mașină, fraților, eu mă fac aici comod. Îmi dau hanăracul jos că virgulă căldura începe să bage și revenim de undeva, cred că revin de undeva de pe la Zalău, să zic așa, se crapă de ziua deja, dar să nu vă țin pe întunericul ăsta, că nici nu se vede mare lucru și chiar n-are rost să vă țin de pe acum. Așa că da, revenim. Bă, cine zicea că în România nu sunt autostrăzi? Cine zicea? Ia, 60 de kilometri. 61 mai exact, să nu greșesc, că e un kilometru acolo. 1000 de metri. Cine zicea? Bă, l-au mințit. M-am urcat înainte m-am urcat la Cluj pe autostradă și mă dau jos la Turda și arăta pe tablă și pe navigator că 61 de kilometri. Dacă bine am văzut. Mă rog, că în momentul în care m-am urcat pe autostradă mi-o dat 61 de kilometri până la următorul sens giratoriu de pe 60. Dar no, acum probabil autostrada se termină înainte de a intra în sensul giratoriu. Nu mai țin minte, n-am fost de mult pe aici. Ultima dată când am fost cu mașina mică. Oricum, anul trecut, în 2019 n-am fost deloc. 2018, nu știu, cred că în 2017 am fost ultima dată pe aici. E lume la pescuit, apropo, paranteză, să vedem, se poate, că am înțeles că din 15 deja se poate merge la pescuit. Aici este o mașină, dar trebuie să ne uităm și la drum. Sunt mașini, dar nu văd campați, nu văd pe nimeni, adică... Mă rog, da,
Cum am spus, nu a fost de mult și nu mai țin minte exact cum îi. Ideea e că soarele o să ne cam deranjeze un pic, dar am pornit scurt filmarea, camera, am zis inițial când am pornit din Satul Mare că filmez la Zalău, când răsare soarele și un pic mai multă lumină, dar am prins ceață foarte mare în Zalău și nu am filmat că nu se vedea mare lucru, plus de asta am și stat atent la drum. Pe aici ce să zic, măi, autostrada e ok, e scurtă, da, e ok, ce n-am văzut, e ok ca drum, să zic așa. Da, asfalt, ca e fain, e destul de lat, e foarte ok. Parcări, asta e parcare, nu cred că e parcare. Parcări n-am văzut. Și când zic parcări, nu mă refer la parcări din alea mari, scoaruri de alea pe marginea drumului, cum sunt SOS-urile, nu vezi până acum. Benzinărie n-ai ce să zici, pecouri și 60 de km ce-i drept, nu prea ai ce să, dar ajunge să vină unul care nu știe să intre pe autostradă și vede pe tabla autostradă un străin, mai are program de condus și mai are câteva minute și zice că intră pe autostradă și prinde parcare și intri pe autostradă și nu prins, mă rog. N-am mai văzut table de viteză. Am văzut la urcare pe autostradă 110, viteza maximă. După aia următoarele două table care le-am văzut au fost cu sfârșitul restricției de 100. Aia am văzut. Pe panou electric o dat restricție de viteză la 80 de km pe oră pentru că e vânt și afară nu-i vânt. Și da, eu știu că pe autostradă se circulă cu 130. Acum nu știu care e ideea, și cu vântul și cu... Oricum 130 n-ajungi, că mașină, mă rog, mergi, nu neapărat că mergi la consum, dar e mașină mare, încărcată și n-are rost să merg cu 130 cu mașina de transport, dar mă rog, mi-ar fi plăcut să văd Satul Mare, mi-ar fi plăcut să dea o tablă. Mă rog, kilometri îți dați bine, adică chiar îți arată din vezi ușor la ce kilometru ești. Nu e așa mare lucru. Colegul ce face? Parcare aici. Sau ce semnalizează colegul? Semnalizarea, colegul, prietene, Bihoru. Îi dimineață și pentru el. Aici suntem la kilometrul 27 pe A3. Nici n-am știut cum e, nici n-am știut cum se numește. Știam de ceva de autostrada Soarelui, dar e A3. Da. Rest e fain. Drumul e ok, cum am mai spus, peisajele sunt faine, alea cred că sunt cheile. Ce chei sunt alea? Am știut, dar nu știu sigur. Alea, ce e acolo, cum îi zice, mă? Stânci, deschizătura aia în munță și ceva chei, știu, dar nu știu cum zice, cheile, nu știu, alea de acolo, nu sunt cheile Turzii, sau cheile Turzii, habar n-am, alea de acolo, sunt faine, am văzut ceva poze de acolo, e faine, da. Mă rog, noi suntem la lucru și faine în față, da, nu mai țin să umplu vlog, oricum e vlog scurt. Soarele o să mă deranjeze pe cameră mult în față, o să se negrească, așa că v-am lăsat, revin să văd ce pot să fac de la descărcare sau pe acolo, pe la Turda sau pe Național, pe la Turda, pe la Târgu Mureș, revin. Da, iată-ne și cu sfârșitul autostrăzii, cu capătul autostrăzii, să zic așa, dar de data asta spre Zalău, spre Satul Mare. Am terminat, mă îndrept spre casă, am trecut și de Cluj, de fapt acum trec de Cluj. Genal, de unde vii, mă?
Nu, mă, de unde vii? Ce n-ai zis de unde vii? Am strigat mai devreme, dar nu mai auzit. Vin pe la aia mai acolo, pe la Târgul, Puș. Are nici am avut ultima. Ai vorbit la telefon, uite acum am închis, n-ai trecut baci. Așa. Mi-a zis cineva în comentarii, în paranteză, zic acum, că de ce nu lăs stația oprită în timp ce fac vlog? Nu, să înțelege ceva, dacă vorbește ăla și vorbesc și eu. Că mi-atrage și mie atenția ce zice și nu înțelegeți nici voi ce vreau să zic, și de asta nu e nimic important. Dacă ar fi ceva important, da, aș lăsa aprinsă, dar așa nu e nimic important. De aia acum să păstrăm un pic distanța. Acum o să o dau mai încet. Bun. Asta e capătul autostrăzii, cum am zis. Intră direct în sens giratoriu. Și plec spre satul mare. N-am reușit să filmez la încărcare nimic, la descărcare, pardon, nimica, că o și mers repede, 2 paleți rapid de dat jos. Unul l-am avut aici în spate, lângă la ușa laterală. Și celălalt palet l-am avut în spate, la ușa din spate. Am deschis ușile, au dat paleții jos, 2 paleți. Mi-au semnat hârtiile și CMR-ul ștampilat și atât a fost tot, deci nu a fost mare lucru. Și da, o ploua mai înainte, s-a oprit, cum am zis, azi dimineața am prins foarte, foarte mare ceață. Și ce să vă zic, că pe altă mașină acum, cursa asta, după cum se poate vedea, nu pe mașina mea. Într-adevăr, e o mașină un pic mai nouă decât a mea, dar mai mult nouă în dotări, că în rest și a mea merge bine, pe care eu merge bine. Asta are comenzi în volan, cum se vede, navigație în bord și Bluetooth în navigație și ce are asta în plus decât a mea? Cotieră. Care cotiera, a mea n-are cotieră. Opa, că suntem în localitate și avem 100. Și cam atâta e, no, într-adevăr, e și comoditatea de la condus e alta, da? Asta e și de la mașină la mașină. Mare lucru să vă arăt înăuntru nu prea, adică de la Mercedes în mare parte de la astea mai noi îs cam la fel. Da, drumul e destul de liber. Chiar nu ai nicio treabă de nimeni, vorba aia, n-ai nicio taină de absolut nimeni. Dacă nu mai vorbește nimeni, dau drumul să nu fie vreun radar. Da, și trebuie să verific aici ceva, am să vă spun ceva. Nu stau bine cu numele, cu memoria, nu prea memorez numele. Da, țin să mulțumesc lui Florinel Alvin. Vă las linkul lui de YouTube în descriere pentru promovarea care mi-a făcut-o. Și dacă se uită la vlogurile mele, îi mulțumesc și verbal, le-am și scris atunci mesaj, la asta am vrut să mă uit la cum îl cheamă, să nu cumva să-i pocesc numele, că nu e frumos. Da, mi-a făcut promovare la el pe pagină. Băiatul e șofer și el, dar e pe camion. E pe camion, face treabă bună. L-am urmărit că de pe celălalt cont de YouTube. Acum stau pe ăsta cu canalul, cu tur-retur. Din subscriberi am pierdut și eu din persoanele pe care le urmăream, că canalele care le urmăream, că nu stau acum. Din multe din ele le-am recuperat, dar îl urmăream înainte. Măi, face treabă faină. Merită să aruncați un ochi și acolo, nu numai la 3 jumate, nu numai la noi cu 3 jumate, că și ei e o altă, e tot șoferie, bineînțeles, dar e o altă, văzută din altă perspectivă. Șoferia e chiar foarte fain. Acum în ultimul timp am văzut că face ceva vloguri de acasă, face treabă faină. Da, și dacă tot sunt aici
mulțumiri și promovări. Nu în ultimul rând, țin să mulțumesc lui Cristi, lui Marius Cristi, el și lui Facebook-ul în descriere. De fapt, Facebook-ul lui, aici un pic interesant. Cine e Marius Cristi? Marius Cristi e băiatul care a făcut sigla, noua siglă, mă rog, și prima siglă care o are canalul meu, Tureturu. E un prieten, mai mult spus de prieten, chiar pot să-l încadrez liniștit ca un frate de-a meu. Am copilărit împreună. Ce ați pățit, măi? Bă, dacă ăsta așa s-o parcat, e de tătăm minune lumii. Hai puțin. Știi cum s-o băgat? Mă rog, e mai mult decât un prieten pentru mine, Cristi. E ca și un frate, pot să-i spun liniștit, pentru că am copilărit împreună de la... cred că din clasa 7, mai mici. Cred că de până la 6 ani știm. Cred că din a 6 ani știm, dacă nu greșesc. Cred că da, din clasa 6, e cu un an sau 2 ani mai mic decât mine. Am zis că nu rețin datele bine. Și da, tipul e pasionat de Photoshop și de asta zic că nu știu dacă o să-i lăs pagina lui personală în descriere, pentru că asta o să fie o surpriză foarte faină. Tipul respectiv, Cristi, se ocupă. Mai nou vrea să fac cum îi zice, live streaming, zic, da, bine, live streaming de gaming pe Twitch. Dacă nu m-am pronunțat bine, asta este, dar ideea e că face live-uri din timpul jocului pe Twitch. Cine cei care nu știți ce la Twitch, nici eu n-am știut, dar l-am aflat. E o aplicație, e gen YouTube, e ca și YouTube-ul, dar strict de gaming. Strict de gaming. Live stream, cred că se numește grupul respectiv, se încadrează la live stream, cred că. Face live-uri din timp ce se joacă și are pagina, are canal de, sau cum se zice, de Twitch, dar încă mai lucrează la el să-l facă mai ok și când o să-l lanseze oficial, o să pun linkul lui în descriere și o să-l mai amintesc. Și acolo o să mă puteți vedea și auzi și pe mine jucând, pentru că ne jucăm împreună. Da, n-am mai spus asta, pentru că nu o fac de mult online, nu mă joc de mult online. Mă joc acum mai nou, le-am cam încălcit, mă rog. Mă joc PUBG și The Forest acum, mai nou. Și ne jucăm împreună și filmează și face live stream. Deci Marius Cristi, băiat fain, băiat de treabă. O să lăs link-ul să-l urmăriți, pentru că cei care sunteți cu gaming-ul merită văzut că învățați lucruri și chiar știe să se joace, adică e fain. E fain și ambientul care îl creează în timp ce se joacă, ce vorbește, te atrage, nu-i pur și simplu se joacă și așa și ce vorbește, se aude, știe să umple clipurile. Am văzut câteva clipuri de la el, de fapt le-am văzut că le pune, dar nu a făcut public canalul, să zic așa. Și când îl termină, mă anunță și pe mine și îi fac promovare, vă arăt și vouă mai bine spus. Da, astea fiind spuse, cam atât a fost pe astăzi. Mă îndrept și eu spre casă. Mai am 150 de km până în satul mare. Nu știu când e următoarea cursă, nu știu nimic. Când îi pun camera pe cap și am plecat în cursă și filmez. Așa că da, nu uitați de like, share, subscribe. Nu uitați să te abonezi, să bifezi clopoțelul, să fii notificat de fiecare dată când pun ceva nou. Și da, mulțumesc încă o dată pentru vizualizare și că ai ajuns până aici, te-ai uitat până aici. V-am lăsat, pa, pa!